E un eveniment extraordinar, un eveniment deosebit, cu încărcătură emoțională. Un beneficiar de-al nostru, doamna Pătru Aurica, împlinește 100 de ani. 100 de ani de viață, lucru pe care vi-l doresc fiecăruia dintre dumneavoastră. Doamna Pătru Aurica s-a născut în data de 21.09.1924, în comuna Izvoarele, județul Olt. Este domiciliată în Reșița, este văduvă din 1979 și este beneficiarul nostru din 2016, mai precis din 5-a. Dați-mi voie ca pe această cale să le mulțumesc colegilor mei, tuturor celor care în această perioadă s-au îngrijit atât de dumneaei, cât și se îngrijește și de dumneavoastră ca să înaintați în vârstă. Vă îi doresc viață lungă, să mai sărbătorim încă 100 de ani alături de dumneaei și dumneavoastră asemenea. O să rog pe domnul Valentin Mureșan, directorul DGSPC, în a cărui îndrumare și coordonare este căminul pentru persoane vârstnice, să ne spună câteva cuvinte. Vă rog, bună ziua! Mă bucur să mă aflu astăzi aici, în lumea dumneavoastră, să mă văd că o întâmpinați cu bucurie pe doamna Aurica la împlinirea vârstei extraordinare de 100 de ani. Este extraordinar. Am văzut-o, mi se pare un lucru ieșit din comun, spun eu, să fii atât de prezent cum este dânsa alături de dumneavoastră la împlinirea unui centenar. Pentru mine este un lucru extraordinar. Am trecut printr-o pierdere grea și mă bucur enorm să fiu aici alături de dumneavoastră, să vă văd și să vă asigur că în continuare alături de colegii mei, atât colegii de la Consiliul Județean, cât și colegii de aici de la Cămin, vă vom purta de grijă, așa cum suntem de grijă și părinților lor. Vă mulțumesc pentru invitație. Doamna Aurica, vă urez alături de colegii de conducerea Consiliului Județean un călduros la mulți ani, din inimă, multă sănătate și viață cât mai lungă, așa cum ne dă Dumnezeu.